Medicii trag un semnal de alarmă în privința diabetului zaharat la copii, numărul pacienților fiind în creștere. Deși la prima vedere un astfel de diagnostic poate fi terifiant, specialiștii afirmă că un stil de viață sănătos poate ține boala sub control. Copiii pot trăi o viață liniștită dacă respectă tratamentul și indicațiile medicului. Diabetul zaharat la copii este cel mai probabil un diabet zaharat tip 1, caracterizat prin distrugerea celulelor beta-pancreatice secretatoare de insulină de către autoanticorpi și necesitatea administrării de insulină din exterior. Incidența numărului de diabet zaharat de tip 1 la nivelul județului Gorj la copii a fost de 9 cazuri în anul 2021 și 6 cazuri de diabet zaharat la copii în anul 2020, referindu-se numai la diabetul zaharat la persoane sub 18 ani. Există anumite indicii care duc la depistarea diagnosticului. Diabetul zaharat la copii implică o întreagă responsabilitate, atât din partea copiilor cât și din partea părinților. Copiii trăiesc cu această boală, își adaptează viața la această boală, sunt responsabili, trebuie să știe să-și administreze insulina, să-și administreze tratamentul, să-și adapteze regimul alimentar la diabet și la administrarea dozelor de insulină. Atât părinții cât și copiii trebuie să fie instruiți de către medic cu privire la simptomele de hipoglicemie, la combaterea hipoglicemiei, la cauzele hipoglicemiilor și, de asemenea, în rândul copiilor mici, poate chiar și profesorii sau educatorii ar trebui să fie instruiți și să știe că atunci când unui copil îi este rău, să știe că poate să aibă valori glicemice scăzute și este necesar să-i administreze un pahar cu zahăr dizolvat în apă. Diabetul devine ca o regulă, ca o disciplină în ceea ce privește întreaga viață, iar bolnavii vor crește adaptându-și viața la diabet. De asemenea, încă de la diagnostic, mulți dintre copii necesită consiliere psihologică pentru a accepta boala.